Salutare lumea și bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să vă învăț diferențele de ITM și mai multe chestii ca să vedeți care e toată schema. Eu am stat acum laminat. Un exemplu, dacă eu am Lancer, pe asta caracterul de Lancer, desigur că arbaleta pe care o am aici, bow-ul, crossbow, cum ar spune alții, nu pot să-l folosesc, că numai să-l vând. Scrie aici arbalist, dacă la tine scrie Lancer sau alt caracter, desigur că nu-l poți să-l folosești. Ei, cum să-l vinzi? Te duci pe plus, te duci la... Nu, te duci... Stați puțin, te duci pe plus la market, dar la register sales, îl selectezi și vezi aici prețul. Prețul e de 143,48 s-a vândut. Bun, noi îl selectăm un exemplu la 90, nu? Am dat OK, aici pui, gen aici câte bucăți, un exemplu, noi avem numai o bucată, ne-am pus la 90 de coinuri de astea. Bun, o să ne iei și banii de la noi și acum așteptăm să se vândă. Asta din păcate nu s-au vândut, nu avem ce face cu ele, le luăm înapoi. Și celelalte mai așteptăm poziții un pic să vedem ce mai facem. OK, bun. Ca să vă mai învăț niște chestii. Mergem acum la Mission City. Dăm pe Craftman. Ne ducem aici. Să zice că tu ai stat toată ziua așa minat, nu? OK, te-ai săturat de la atâta minat, un exemplu. Ești level mic, vrei să crești în piesuri. Piesurile v-am învățat că sunt astea de aici. Asta sunt. De obicei e cel mai bine să ai piesurile cât ai și levelul. Da, eu încă mai trebuie să mai plusez. Aici este un caracter status. Te duci aici la Craftman, dai pe Craft. Bun, un exemplu, ai elixirele astea. Astea sunt de HP și de MP. Dai pe Max, le dai Craft, vedeți că consumă numai bănuții voștri. Aici sunt alea speciale, care vă oferă mai multe chestii. Ia, vedeți că eu pot să le craftez deja câteva. Ca asta de s-o laminat. E, uite aici. Bun. Cu asta o să dați plus. Asta un exemplu, galbenă. Deci uitați-vă bine. Mystic Enchant Stone. De asta pe verde și pe galben. Dacă eu fac un item, să zicem asta, îl facem plus 4. Stați că nu se vede de ce a reușit băiatul să ia. Dacă eu îl fac pe ăsta plus 4 și îl folosesc o chestie de asta galbenă, un stone de asta, de la plus 4 să meargă la plus 7. Ca să știți. Asta roșii sunt pentru ala albastre. Pot să craftez un exemplu, dar nu am Darksteel, că abia de l-am folosit, că mi-am craftat și eu mai multe iteme. Bun. Dacă un exemplu te-ai dus la craft și zicem că vrei să faci pe ăsta, îți apare să luăm arma asta. Tot timpul să țineți minte. Armele din stânga sunt pentru rezistență. Celelalte sunt pentru atac. Dacă aici îți apare chestia asta de switch, poți să pui... Îți trebuie numai o armă de 4 roman plus 8 și dai replace. Adică eu dacă aș avea acum aș putea să fac, dar e o șansă să pice. Uite, mi s-a întâmplat, mi-a scris cineva că a picat pe la cineva și nu a putut să îl recupereze. Nu pot să recuperez. E, stați că vă arăt eu imediat o chestie. Itemele pe care le aveți pe un caracter nu le puteți da pe altul. Adică cum ar fi să faci un exchange între ele. Nu te lasă. Așa că tu, ți-am spus, selectezi, te duci aici și te uiți, nu, uite ce iteme am. OK. Un exemplu, asta se vând cel mai bine. Dacă le faci plus, nu știu, plus 5, cam așa, se vând cel mai bine. Nu căutate. Te duci la plus, market, register sale și le-ai vândut aici. Și cineva o să ți le cumpere, mă înțelegi? Dar nu poți să ți le dai de pe un caracter pe altul. E, cum poți să faci să intri pe mai multe conturi? Te duci aici. Adică stai că o să opresc un pic scena, 2 minute. Intrăm pe site-ul oficial. OK. Eu am intrat pe site-ul oficial. O să-l pun și în comentarii la videoclip. Și am dat aici. După ce l-am instalat, o să ne apară treaba asta.
EOS A7, sunt încă vreo 5 GB ca să le instaleze. Ai dat pe Game Start 1, ți-a deschis încă un client, cum vedeți aici. Stai că... Așa. Aici vă mai deschide încă un client, o să vă scrie. Clientul 1 care e de pe Steam, o să vi-l deschid cu 0. 1 de pe aplicație și încă 1 poți să-ți faci. Bun. Acum revenim la noi la joc. După ce te-ai dus, aici l-ai craftat. Dai pe Bishon Castle. Te duci la poțiuni. Eu, un exemplu, de fiecare dată mă duc la poțiuni. Când vin în oraș. Acum eu am 1400, mai am poțiuni albastre și un 2K HPO. Mă duc aici, am selectat pe ele, am dat click. Dai pe alea cum ar fi niște pinuri și scrie. Puf, ai cumpărat, salut. Dar atenție, puteți să veniți și cel mai bine o să câștigați la început, să veniți la băiatul ăsta să vi le craftați. Asta le primiți de la quest-uri principale, de la secundare și așa mai departe. O să primiți Small MP Potion sau Small HP Potion. Astea o să le puteți face voi, ca să vină asta albastră să le aveți. No, asta de la cel mai... asta de la trebuie să ai un pic de noroc ca să le poți să le faci. Mă rog, lăsând treaba asta deoparte. Îl vedeți pe băiatul ăsta, Blue Dragon Craftman. Te-ai dus aici. Un exemplu, eu am armele astea. Bun. Ce fac dacă am Evil Mindendorp, 24 din 25 și 10, 10 din 25? Bun, ne uităm la Evil Mindendorp. Unde? Ne ducem aici pe backpack. Ne ducem la material și căutăm Evil Minden Orb. Eu am 22. Și două, nu știu care e diferența dintre asta, gen balanța, cred că e mai bună, și asta normală, vedeți? Acum, deocamdată chiar nu știu, chiar îmi pare rău să vă spun. Dar un exemplu, luăm pe asta normală. Eu am 22 de bucăți. Eu am nevoie de în jur de 20, 25 ar fi în total. Da, asta le puteți lua dacă dați click pe el de la Magic Square 1F. No, bun, când aveți astea, desigur, le puteți crafta. Dați aici la craft material. Adică, stai că vă arăt așa. Dați aici la craft pe el, ok. Eveliment, crafting, move. Și el te trimite aici. Oh, cât avem? 24, nu? Nu, bun. Noi ne punem pe aici, acum nu mai am Dark Steel, dar dai pe plus sau dai pe aici. Și scrie acolo, gen trebuie să calculezi un pic ori pe telefon, ori no, din minte, cum știți voi. Și dai pe craft. Mă duc la itemul următor, adică la ce mai avem, Moon Shadow Stone, tot la fel. Dăm pe el, crafting, move și ne selectează aici, Moon Shadow Stone. Eu am verzi și de asta verzi. Dau aici, spun că mai avem nevoie de 20, un exemplu, na, nu pot că nu am, n-am Dark Steel. Și dau la craft. Bun, dar ca idee. Cel mai simplu e să veniți, dați pe plus, unde ați văzut, craft material, common, și aici vin astea. Bun. Puf, le-am craftat. Le craftez, asta sunt numai pe bani. Gen bănuți ăștia în joc, na. Vedeți. La un common, am fost prima dată la common, la un common, dăm din nou, de aici o să ne folosească energie. Asta cum poți să le faci? Te duci un exemplu. Te duci, uite-te la mine cum fac. Bishon Castle. Mă duc la Bishon Area. Și selectăm Bishon Town. Un exemplu dau. Deci numai un exemplu. Mă duc la Gathering și caut aici Energy Gathering Site. Dau pe el, dau Move sau Fast Travel. Move te duci, se duce el automat, ajunge acolo. Am ajuns acolo, un exemplu, repede. N-ai nicio altă treabă. Mă rog, acum trebuie să stăm un pic. Ne-am dus la el. Ia, este cineva acum care face. Este o zonă. Îl punem pe auto. Dăm click pe el. El va căuta. Ah, bine, acum a găsit un chest. Dar, da, trebuie să stau până să termin. El are 71 de făcut. Deci trebuie să stau până la final. Uite. Aia, v-ați văzut? Pula și HP și MP de celelalte. Iasca, băieții, cam vorbesc pe culdea. Bun.
Deci să stați fost, să trebuiască stați aici foarte mult ca să le faceți. Nu e problemă de treaba asta. Ideea o să fie în felul următor. Ia, uite, acum un exemplu, nu m-am loc în backpack. Cum vreau să fac loc la backpack? Dau pe sell, selectez armele, asta cu balanța n-ar trebui să le vând, dar lasă-le acolo. N-ar trebui să le vând așa, ar trebui să le vând altcumva, gen prin market. După cum v-am arătat înainte la începutul episodului. Ok, ni s-a făcut un pic de loc, dar tu, un exemplu, o să te duci pe cărucior, da, aici ca să nu ți-l mai arate astăzi, un exemplu, și te duci până ți apare, 2 minute, că o să vă arăt imediat încă o chestie, că văd că pot să-l desfac, pot să le fac gen, cam ponderea, nu, Darkstage Shop, stai că trebuie să ne uităm un pic. Așteptați 2 minute. Consumable. Aici. El îți oferă pentru bănuții ăștia 1.000.000 50 de sloturi pentru backpack. Dar poți să le iei pe astea. Le iei de 2 ori. Slot out. Vedeți că se pune din una, gata, nu mai poți să iei. Numai astea poți să le mai iei. Eu acum nu prea m-aș băga să le cumpăr. Adică, hai să le cumpăr de față cu voi. Ok, bun. Da, dăm că îl cumpărăm. Perfect, ne-a luat bănuții. Mergem la backpack. Aici. Vedem pergamentul. Cam, nu știu, 999 de sloturi. Hopa. Puf. Dăm pe el. Us. De la 200 la 250. Bun, ne-am făcut de 250. Dăm aici la... Nu, bine, eu nu am nevoie de ele, că eu fac repede din misiune. Mergi înapoi. Te duci la step up. O să ai Dragon Material Summon Ticket, Vigor Pill de 30 de minute, o să-ți dai mai multe bucăți și Advanced Cardinal. Le cumpărăm și pe astea. Dar nu știu de ce apare treaba asta, că până acum nu apare așa, adică, mă rog, sau poate n-am observat eu. Mergem aici la Event Spirit Special Summon. E fix asta de jos. Acum e un event. Se termină în data de 22 a 2 2000 ce mă? A 2022 02 aha, a 8-a. Bun, e cumva scris invers. Dăm pe el. Summon. Hai să vedem ce ne pică. Puteți dați click ca să nu mai așteptați. Dai pe el touch, ca așa și scrie. L-am primit pe minionul ăsta. Mergem Nicola, Dragon Material, chiar primul. Dăm suman, touch. Puf, aici e. Mai căutăm încă o dată Skill Tom. Cam asta trebuie să le faceți pe amândouă caracterele. Dacă, un exemplu, folosiți două caractere. Bun. După aia, ce ar mai fi? Mi-a zis toată lumea despre Codex. Mă, din câte m-am grăbit eu să fac videoclipul, dar ne. O să... Hai să vă explic acum. Că acum sunt un pic mai liber. Deci, un exemplu, noi când completăm toată treaba cu... Asta ce vă dă? Vedeți, vă dă aici boss attack damage boost 3%. Hunting, monster, gen dai pe unul dintre el, unde ți apare cu semnul exclamării, dai register, ok. Bun, el s-a pus, acum vezi că nu mai ai pe nimic. Nu, pe... ok, de aici din primele. Te duci acolo, poți să le și vinzi, dar de recomandat ar fi să le dai register, că o să primești aici unde scrie piesurile, dai pe el și o să apară aici. La status, la contul tău, o să ai foarte mare nevoie, o să-ți dai un mic boost, o să-ți dai boost, asta numai asta îți dă, mă refer, mă înțelegeți? Ok, asta sunt de la guildă, din când intrați într-o guildă, vedeți, uitați-vă aici ce am primit. Da, la backpack, equipment, asta le putem folosi, sunt niște etichete, vigor, pilurile, tot timpul să le folosesc ca să nu le țineți pe toate chiar, da. Aici vedeți, vă scrie tot aici ce v-ar putea oferi. Ok, astea sunt pergamente de jump scroll, adică de travel, să nu mai stai foarte mult. Vedeți, am 5,5. Hai să vedem dacă putem să craftăm în momentul de față mănușile. Nu, mănușile am craftat asta pe picioare. Bocanci. Hai să vedem dacă ne dă bocanci de data asta.
16 din 25. Bun, asta lasă că o să fac eu după videoclip. Cel mai bine. Ia, vedeți că am, pam, pam de făcut. Nu e problemă de asta. Numai 5. Da. Aha, aha. Mai avem nevoie de încă 4. Noi bai că o să stăm la material gen flower oil. Asta ați văzut din episoadele anterioare din playlistul cu Mir 4. Dacă nu l-ați văzut, puteți să mergeți să vedeți de unde le putem lua. Ca idee, dacă nu vrei să te duci să cauți, ceea ce ți-aș recomanda, no, să mai apeși butonul ăla de like și subscribe dacă îți convine, dacă îți place ceea ce facem, dai pe el, dai pe request, 2F-ul, move, el îți dă aici, o să-ți dea două bucăți, dai pe move, fast travel dacă ai pergamente și o să începi să ataci mobi. Deci o să mergi acum, merge un quest, trebuie să vorbești cu cineva, stai că vi-l arăt acum chiar direct. A, apropo, ca să mergeți cu viteză, gen cu ăsta, apăsați tu, mai ales să vă dați sumul la cal. Dai pe plus, caracter, mount, te duci aici, dai get on sau summon și atâta tot. Bun, am ajuns la caracterul ăsta, că o să întâlniți prea multe idei de a, nu știu, prea multe quest-uri în oraș, un exemplu, sau în altă părți în care vă scrie așa cu roșu, da? Semne pe întrebări. Dați pe el, dați double click, o să vă zic aici treburile astea, ce puteți să primiți, accept request, find un common herbs. Ok, hai că asta e un pic cam ciudată pentru mine. În caz dacă v-ați blocat, puteți să căutați pe YouTube Mir 4 și numele misiunii. O să vă de. Eu n-am apucat să le fac chiar așa pe toate, sunt alții care joacă de mai mult timp și știu cum le fac, cum să-l facă, mă înțelegi? Dar hai să vedem aici, dacă le găsim. Find un common herbs. No. Ok, mai avem, dacă se aude ceva pe fundal, e cum apăs eu pe tâh, îl spamez. Ca să mă duc mai repede. Ok, asta se duce un pic mai sus. Herbs, asta ar putea fi, ia, uite. Așa o să vă apar la foarte multe emisiuni. Așa, o floare, mișcă-i plalea. Dai pe el, gathering, am completat misiunea, dăm click pe el, ne-am luat reward-ul, itemele și atâta tot. La request, tot timpul să le faceți, să încercați, să collect treasure chest, trebuie să căutați chest-uri, mana statuie, o să vedeți că o să fie la un moment dat destul de bloc sus statuia, e ciudat, nu. No. Asta e, sunt poziționate mai ok. Uitați, sunt misiuni care vă oferă, sunt foarte multe misiuni care vă oferă Dark Steel. Deci, na, dar să nu mergeți, un exemplu aici, că îi recomand 50 KPS, aici să vă uitați tot timpul. Voi, un exemplu, aveți 10 KPS, vă scrie, voi nu, desigur că nu puteți să mergeți la o misiune asta cu în care trebuie să omor 560 de monștri, pentru că e în 4F, acolo e de level 50, 50-70 cam pe acolo și 50 KPS. Așa că dacă mai dorești să-ți mai fac niște tutoriale, ți-aș putea să-mi scrie acolo în comentarii sau dacă vreți să mai continuăm cu asemenea episoade, îmi dau seama din butonul de like pe care o să-l apăsați voi și din share-urile pe care o să le dați la prieteni, subscribe-ul, tot. Mie oricum, eu vreau să continui cu seria asta, cu acest joc, pentru că îmi place foarte mult și chiar vreau să mă duc cu ele până la final, până fac level 140, level maxim, na, știi ce voi, pe amândouă caracterele, așa că enjoy, ne întâlnim pe game. Dacă vreți să dați de mine mai repede, mergeți pe canalul, pe pagina mea de Instagram sau vă știu pe Discord, cei care folosiți. Și acolo putem să vorbim mai repede, da? Mai repede răspund pe Instagram. Așa că v-am pupat, o zi frumoasă, aveți în continuare un weekend frumos și ne întâlnim data viitoare. Pa, pa!